Branding. Adelina Oprea. Ceva emoții. Bună ziua și bine v-am găsit. Așa cum v-a zis și Dorina și este și notat aici, o să vă vorbesc despre brand și branding, dar îmi doresc ca prezentarea să fie mai mult o discuție cu voi și am structurat ceva idei legate de tema asta, însă aș vrea să fiecare idee să o mulăm cumva pe nevoile voastre, așa că o să vreau să vedem pentru început despre ce produse aveți voi sau ce produse vreți să promovați voi. Și aici intră, bineînțeles, și o zona de servicii. Cine este curajos și vrea să înceapă? Adică mă interesează doar de la ce companie sunteți și ce produs sunteți interesați să promovați. Crista.ro, jucării. Ok. Bun. Nu mai este nimeni? Rockhouse Events, organizare de evenimente. Bun. Mai departe, mai este cineva? Poligraf, psihoterapie, poligraf. Peste poligraf? Da? Ok. Consiliul de mediere. Bun. Altcineva? Nimeni? AromaVerde.ro, food blogger. Oh, drăguț. Bun. Industria financiar-bancară, produse pentru copii. Dacă ar putea exista, în primul rând, așa ceva. Produse pentru copii, nu știu, bănuiesc că... Produse servici pentru, da, copii, eventual prin intermediul părinților. Da, prin intermediul părinților. Ok. Și cam atât, nu? Bun. O să vă povestesc puțin despre cum devine un produs brand și când rămâne un simplu produs sau când este un brand. Și cred că cu toții aveți niște apă plată, care apa asta mai mult sau mai puțin este acum un brand și bănuiesc că suntem cu toții conștienți de ce este ea un brand, dar totuși o să discutăm puțin despre chestia asta. Apă plată. Este în magazin, dar Aqua Carpatica, ca și brand, nu este un produs pe care îl găsim la raft, ci ea este un produs care noi îl asociem cu ceva. Pentru voi, Aqua Carpatica este mai mult decât apă plată, este ce pentru voi? Adică, cum îl vedeți voi? Sau de ce alegeți voi să apa asta plată? Pentru că? Pentru că? Puritatea, a zis cineva din spate. Și Puritate, da. merg și eu. Da. Și pentru că Aqua Carpatica a reușit prin campania de comunicare să se diferențieze de restul printr-o poziționare. Poziționarea pe care și-a ales-o a reușit să o transmită către voi. Ea, prin de exemplu, ați auzit despre campania Legea Apei? Da. Bun, toată lumea a auzit despre chestia asta. Ea, exact cum povestea și colega de la Pastel, campaniile care se fac în jurul unui brand, dar nu vorbesc despre produs pur și simplu în sine, adică, uite, ăsta este produsul meu, apa plată, ci vine în spate cu o poveste și aduce mai multă valoare brandului, este o strategie pentru a crea un brand, de fapt, cum a făcut și, de fapt, și Aqua Carpatica. Și aici am notat câteva lucruri despre cum un simplu produs nu este un brand, lucruri pe care probabil că mai mult sau mai puțin sunt cunoscute de voi. Bun? Și știm cu toții cum un brand, la un moment dat, numele unui brand, poate să definească în sine un singur produs. Aici este, bineînțeles, multă muncă la mijloc și am dat câteva exemple destul de celebre. Unul din România ar fi Dero, care a reușit să se impună în piață și să devină el sine să definească un produs. Bun, și tot legat de brand, până la urmă, cred că ajungem să fim cu toții conștienți că de fapt, atunci când vorbim despre un brand, nu punem neapărat problema
despre produs sau despre cum arată el ambalaj, ci despre legătura pe care o poate crea cu consumatorul final. De fapt, legătura pe care o faci tu ca brand cu consumatorul final este ceea care face diferența și care te poate scoate în evidență. Bun? Și aici avem a fi sau, în fine, am uitat un mic nu, a nu fi brand și despre cum tot ceea ce iese din partea oamenilor de branding, de marketing în afară, tot ceea ce se comunică în afară, reușește să construiască o imagine a produsului. Și cum noi alegem să cumpărăm produse care ne sunt cunoscute sau în care avem încredere. De exemplu, citeam undeva că în medie un individ este bombardat undeva la 5.000 de reclame pe zi. 5.000 acum pare o cifră foarte mare, dar dacă ne gândim că vizual intrăm în contact cu o mulțime de logo-uri, nu mă refer mai la reclame TV, adică pur și simplu în acțiunile noastre intrăm în contact cu logo-uri, identități, reclame, atunci da, cred că se ajunge la suma asta. Totuși, din logo-urile astea, noi și din toate brandurile astea, noi alegem să consumăm doar X produse. De exemplu, noi femeile, și probabil multe de aici din sală, atunci când te gândești, de exemplu, la brandul Dove, nu te gândești la un simplu săpun pe care îl cumperi, ci la mai mult de atât. Corect sau nu? Bun. Deci ceea ce face diferența între un simplu produs de la raft și brandul este imaginea, povestea lui și promisiunea pe care o face clientului, iar campaniile acestea de lângă, din jurul brandului, de fapt, au în spate o adevărată strategie și care comunică după regulile pe care deja brandul și le-a impus și după ceea ce își dorește să transmită. Bun. Aici este un mic istoric, ca să ne fie destul de clar de unde a plecat cuvântul brand și, de fapt, este vorba, cum am notat și aici, că acum ceva timp, atunci când negustorii doreau să-și vândă băcuțele, le însemnau pentru a le scoate în evidență. De fapt, de la a marca un produs, de a scoate în evidență și cumva de aici s-a evoluat și am ajuns la povestea de astăzi legată de brand. Bun, acum, ce este fix un brand? Deși am definit cumva până acum, un lucru este clar, brandul în sine nu este logo, deși logo face parte din identitatea vizuală a unui brand și alegerea unui logo nu este una ușoară sau una care se face la întâmplare. Brandul nu este un manual de identitate. Atenție, recomand ca fiecare brand, chiar dacă este la început, să-și creeze un manual de identitate. Am văzut foarte multe companii din România, unele chiar foarte mari, care nu au acest manual de identitate. Manualul de identitate este un document în care se notează și se fac tot felul de schițe despre modul în care trebuie să-ți folosești identitatea. Aparent pare, la început, când îți construiești un brand, pare cumva o chestie, da, o să-l pun acolo, logic, o să mă gândesc mereu să-l folosesc într-un mod în care să arate cât mai bine. Nu fals, trebuie să ai un manual de identitate, pentru că așa modul în care consumatorii iau vizual contact cu brandul tău este foarte important și atunci tu, folosind reguli, anumite reguli în care pui această grafică, le va fi lor mai ușor să te rețină și atunci când te văd a doua, a treia oară, să poată să facă o conexiune cu tine. În momentul în care tu vii și comunici la modul vizual, într-un mod haotic și fără consistență și constant, atunci le va fi foarte greu să te identifice. Bun, despre etichetă și ambalaj este clar că imaginea contează, dar totuși nu este cea care definește sau care construiește brandul. Este doar unul dintre elementele identității lui. Despre nume sau slogan. Numele poate fi important, dar cu toate astea, eu cred că puterea unui brand vine
la modul în care tu reușești să-l construiești. Eu cred că dacă ai o strategie coerentă în spate, poți face un brand din orice cuvânt banal. Iei un cuvânt pe care îl atribui produsului, serviciului tău, bineînțeles, de preferat ar fi să unul să fie cât de cât să transmită ceva, iar apoi construiești în jurul numelui tău. Tu ești creatorul, tu dai forța acelui cuvânt. Cuvântul acela este ceea ce vrei tu să fie, doar dacă reușești să comunici și să îi faci pe consumator să te perceapă în felul ăsta. De asta, brandul este de fapt o promisiune pe care tu o faci consumatorilor tăi. Ok, ai un produs, de exemplu, dacă vorbim despre magazinul de jucării. Ai un magazin de jucării care îți dorești să fie cunoscut, în fine, să-l construiești pe termen lung în speranța că va ajunge un brand. Ok, ai o identitate, ai produsele tale. Ca să ajungi să fii un brand, trebuie să reușești să îți ții promisiunile față de clienții tăi. În principiu, de fapt, construirea unui brand pleacă din momentul în care ai un produs sau un serviciu și apoi îți construiești strategia. Ok, bun, am produsul apa plată, de exemplu, și vreau să fac din apa asta plată să fie pură, să fie una dintre cele mai cumpărate ape, apreciate ca și brand și recunoscută, pentru că știu, eu cred în ea și cred că este un produs foarte ok. Voi toți nu știți chestia asta la început. Bineînțeles, așa cum nu știm mai nimic despre magazinul de jucării, ci așteptăm să ni se comunice ceva și mai apoi să consumatorii să ne perceapă cu anumite emoții, senzații și să recunoască produsul. Bun. Și așa cum am zis, brandul este de fapt ceea ce cred ceilalți despre el, dar atenție, pentru ca ceilalți să-și formeze o imagine despre el, noi suntem cei care trebuie să lucrăm pentru asta. Bun? Încrederea este unul dintre cele mai importante lucruri pe care trebuie să le luați în calcul atunci când vă gândiți la construcția unui brand. Dacă ai făcut o promisiune față de publicul tău țintă, promisiunea aia trebuie să te ții de ea și să nu-i dezamăgești. Dacă ai spus despre apa asta plată că este cea mai pură, atunci da, ești ok să faci campanii și precum legea apei, în care să-mi demonstrezi chestia asta. Cel mai important este să nu mințiți legat de produsele voastre și să scoateți în evidență toți diferențiatorii și tot ceea ce vă poate diferenția față de restul produselor și serviciilor la fel ca ale voastre. Trebuie să puneți pe o hârtiuță, ok, eu am serviciul sau produsul X, ce fac eu altceva decât fac concurenții mei care deja sunt pe piață și poate unii chiar sunt deja au o poziție stabilă, ce fac eu ca să mă diferențiez de ei și ca consumatorul din toată mulțimea asta să mă vadă pe mine. Bun. Aici am pus un top al celor mai cunoscute branduri din România. Este un studiu care se face de revista Biz. Bănuiesc că toate vă sunt destul de cunoscute. Și aici am cele mai valoroase branduri în 2014. Nu cred că este... Cred că 99% din ele vă sunt complet cunoscute. Brand valoros este brandul care reușește să comunice și să se facă cunoscut departe de a vinde un simplu produs. Bun? Și acum un lucru foarte important, cele 4 legi ale brandingului. Nu sunt 4 cuvintele și despre fiecare se poate vorbi mult și pe seama fiecăruia. Diferențierea este una dintre cele mai importante legi, așa cum am spus și mai departe. Trebuie să aduci serviciului sau produsului tău, să-l construiești în așa fel încât el să se diferențieze. Dacă el nu are nimic să se diferențieze, nu știu, e o simplă jucărie,
trebuie să creezi tu povestea din jurul lui, trebuie să atragi atenția. Dacă ești un simplu săpun, cu siguranță și nu ai nimic de spus, mai mult de atât, vei rămâne un simplu produs. Nu vei reuși să treci de pragul simplu produs și să ajungi un brand. Este important să cauți diferențiatori, eventual să cauți și propoziții care să te definească, cuvinte care să te definească și pe care este important să le treci încă de la început în strategia ta de brand. Strategia de brand este, fizic vorbind, este un document în care ar trebui să treci și prin toate punctele astea și în care să ți le notezi foarte clar de la început, iar apoi toate campaniile tale și toate acțiunile tale să se muleze pe această strategie. Creativitatea. E clar că creativitatea este cea care te poate ajuta să te diferențiezi și să fii altfel. Cel mai ok, acum probabil că zilnic, dacă vorbim doar de mediul online, vedeți tot felul de bannere și reclame, în principiu toate au același standard. Reclame cu reduceri la X produs, adică cu greu reușește ceva să-ți atragă atenția, doar dacă este un mesaj destul de creativ. Adică cred că suntem la nivelul la care o simplă reducere nu ne ajută foarte mult în alegerea unui brand și că atunci când te gândești la un produs, de exemplu vreau să cumpăr pantofi, mă gândesc ok, mă duc la brandul cu tare. Doar dacă vii cu discounturi, trebuie să vii cu mai mult de atât. Bun, strategia este una dintre cele mai importante, în care trebuie să te hotărăști cum îți poziționezi brandul, să știi de la început cine va fi produsul, brandul tău și cum vei comunica despre el. Trebuie să-l definești tu ca apoi să poată să intre în mintea consumatorilor la modul în care tu comunici lucrul ăsta. Să identifici valori și avantajele pe care le are brandul tău. Să-ți cunoști publicul țintă și să știi cum ajungi la el. Asta este foarte important, să știi cui te adresezi și cum reușești să ajungi acolo. Socializarea este la fel un punct foarte important. Este foarte important ca un brand să fie cât mai vizibil și să comunice constant. La nivel de socializare, da, trebuie să fii acolo unde este publicul tău țintă. Dacă produsul tău, serviciul tău se adresează, să zicem, bărbați, femei din România 18-35 de ani, consumatori de internet, atunci da, e clar că trebuie să fii pe toate canalele de socializare și să comunici acolo constant. Mulțumesc! Aș avea o întrebare. În care momente cheie necesită ca cei care concep strategia de branding să facă rebranding? Asta ar fi o primă întrebare. Ok. Eu, de exemplu, am făcut pentru un magazin online de branding în momentul în care identitatea lui și ceea ce se transmitea până atunci nu era foarte clar. Adică, de fapt, el nici nu avea o strategie. În momentul în care vezi că nu reușești să comunici, oamenii nu te percep așa cum ți-ai propus tu, atunci, da, analizezi toate punctele, să vezi de ce nu te percep așa, ce nu este în regulă. Da, și de obicei rebranding-ul, toată lumea se gândește la identitatea vizuală. Gândește că dacă schimbă logo... Da, tot pachetul, da. tot înseamnă... Nu, când faci rebranding, da, trebuie să te gândești, să revizuiești toate punctele, nu numai identitatea vizuală. Și cum știi că brandul tău nu e perceput așa cum l-ai creat tu, că impactul nu e cel vrut? În principiu, ca în orice business și atunci când îți dorești să construiești un brand, îți setezi niște obiective. Adică, ok, bun, îmi doresc ca produsul să devină un brand și ca să devină un brand trebuie să ai niște obiective. În momentul în care îți dai seama că n-ai nicio șansă să atingi obiectivele, că ești destul de departe, atunci, da, trebuie să iei toate punctele și să vezi ce nu s-a întâmplat, ce nu ai făcut ok. De cele mai multe ori,
problemele nu apar neapărat la nivel de identitate vizuală, ci la nivel de comunicare. Se comunică greșit, se fac asocieri de brand greșit. De obicei, aici este problema. Și am văzut și prezentarea legată de showbiz, da, de cele mai multe ori am văzut acum și eu trist, că foarte multe branduri încearcă să facă asocieri de brand cu tot felul de personaje din media, mai mult sau mai puțin dubioase, în speranța că dacă X vedetă are un anumit oameni care îl urmăresc, dacă recomandă produsul, atunci, nu știu, va fi un succes campania, ceea ce cumva este fals. Persoanele cu care, nu știu, formatorii de opinie pe care ți alegi în astfel de campanie trebuie să fie aleși în funcție și de punctul în care știi cine ești. Adică, ok, dacă vinzi pantofi de calitate, trebuie să te adresezi, nu știu, adică să înțelegi foarte bine persoanele cu care faci. Faptul că este o persoană publică și pe val nu este neapărat cea mai bună soluție. Adică trebuie să ai foarte multe criterii, să ai grijă cu cine faci campanii, asocieri de brand. Și aici la asocieri de brand intră nu numai persoanele care alegi să-ți promoveze produsele, ci și chiar persoanele cu care alegi să faci business. Adică trebuie să fii foarte atent și la aspectul ăsta. Bun, și aș mai avea și o întrebare tot legată de rebranding. Dacă rebranding se face în general doar pentru organizația ca atare, pentru business-ul întreg, sau se poate face și pentru un business line sau un business unit, o nișă sau un anumit produs? Deci doar pentru organizația ca entitate sau și per nișă, per produs, per business line sau business unit? În principiu, la nivel de companie, cred că este mult mai greu, plus că la nivel de companie se pune altfel problema. De exemplu, Vodafone, nu cred că își pune problema să facă rebranding neapărat pentru a se poziționa în fața angajaților, să fie ceva corporate, ci despre cum este în exterior. Bineînțeles că iau și o zonă de comunicare față de angajat și aici, la nivelul lor, da, se pune problema ce fac eu ca și brand și pentru oamenii din compania mea, numai ce în exterior. Nu mă refer la oamenii din companie, mă refer, de exemplu, la un produs din cadrul companiei respective. Deci vii cu un nou produs sau un produs de care nu se vinde, da, și te gândești să faci rebranding. Se poate face și pentru acest produs sau un business line de produse sau de servicii sau doar pentru organizația ca atare mare? Nu, faci la nivel de produs, adică de seama, ca să schimbi toată povestea companiei, mai ales dacă toate sunt în regulă și doar produsul nu e în regulă, nu e ok, atunci da, vorbești despre produsul respectiv. Plus că implică costuri mai mici și plus că, atenție la rebranding, nu e chiar atât de simplu. Adică, ok, îți schimbi strategia, schimbi identitatea vizuală, verbală și toate chestiile, dar să te reimpui și să le spui că, uite, eu sunt, înseamnă niște costuri. De exemplu, dacă vorbim despre ING și NN, ați văzut că există o adevărată perioadă până oamenii reușesc să te rebranduiască și mintea lor, ca să zic așa. Deci se poate face rebranding și pentru doar o nișă. De exemplu, dacă business-ul are mai multe segmente de piață cărora le se adresează, putem să facem rebranding doar pentru unul din segmentele respective. Exact, dacă avem, nu știu, tineri, bătrâni, copii, putem să facem rebranding pentru doar unul din segmentele astea, lăsându-le pe celelalte două să meargă cum mergeau și la momentul respectiv. Da. Și dacă vorbim strict de zona bancară, la un moment dat am făcut un stagiu de practică destul de lung într-una din bănci și mi-aduc aminte că, da, adică și serviciile iau tot felul de pachete care în principiu rămân aceleași, doar că de fiecare dată ele sunt aduse în fața clientelor sub alt pretext. Prin campanii, da. Prin campanii, da, și unele ajung să fie un produs bancar, ajunge să fie cunoscut după un anumit, nu știu, poate după o anumită denumire de campanie care a reușit să iasă mai mult în evidență decât restul. Mulțumesc!